214 mm înseamnă că mașina asta are o gardă la sol mai mică decât Dusterul 4x4. Cred că este una din rarele ocazii când cifrele date de producător se potrivesc cu rezultatele obținute în viața reală. În București nu scoți nici cu 2 litri diesel de pe mașinile voastre favorite, Skoda, Golf, whatever. Da. Știu că am întârziat nejustificat de mult prezentarea acestei mașini, care mi-a fost cerută, spre deosebire de altele, de foarte multe ori în comentarii, dar pur și simplu nu a ținut de mine, deși aceasta a fost livrată acum destul de mult timp chiar aici în România. Este vorba despre, v-ați dat seama deja din titlu, poză și mai departe, BMW X5 în versiunea sa plug-in hybrid, singura de altfel, BMW X5 xDrive 50e, pentru că până acum aveam xDrive 45e. Astăzi vom vorbi în primul rând despre consum, vom vorbi despre cât merge mașina asta electrică prin București, vom vorbi despre cât consumă după ce se termină bateria, vom vorbi despre cât consumă în extern, cât consumă pe autostradă, vom discuta despre consum în primul rând, dar vom discuta și despre partea mai practică a lucrurilor. De exemplu, vom discuta despre diferențele dintre mașina asta și predecesoarea sau dintre mașina asta și o versiune pur termică. Deși nu prea mai există pur termic, pentru că toate sunt acum mild hybrid. Așa că stați aici cu mine, nu uitați de like, share, subscribe. Dar în primul rând vreau să dați subscribe, vreau și o placă de aia la mine acasă cu 100.000 de subscriberi. Vă mulțumesc că vă uitați la aceste clipuri, mă susțineți în continuare așa cum puteți, ba prin urmărirea materialelor până la sfârșit, ba cu un like, ba cu un comentariu. Unii dintre voi sunt și membri, mulțumesc și pentru asta. Haideți să pornim și să vorbim despre noua versiune a lui BMW X5 Plug-in Hybrid. Și da, este un clip puțin atipic, pentru că mașina asta am mai prezentat-o pe canal în mai multe versiuni, inclusiv acest facelift pe care îl avem astăzi la dispoziție. V-am arătat ce s-a schimbat la exterior, v-am vorbit despre noutățile de pe platformă, v-am vorbit despre tot și astăzi ne vom concentra pe ce este diferit pe mașina asta. Și când am făcut review-ul cu modelul pre-facelift, cu xDrive 45e, v-am spus atunci că mi se pare una dintre cele mai bune mașini plug-in hybrid, unul dintre cele mai bune SUV-uri pe care le-am condus și m-a impresionat foarte mult. Mi-aduc aminte că am scos undeva la 70 de km autonomie cu acea mașină, dar cu un mare asterisc, pentru că depășisem oricum și cifrele oficiale de autonomie ale celor de la BMW, dar acel consum îl obținusem în oraș pe vremea pandemiei. Da, au trecut 4 ani de atunci. Și pe vremea pandemiei știți probabil foarte mulți dintre voi că aveam interdicție în a ieși din case decât pentru muncă. Și eu aveam voie să ies pentru că ieșeam să muncesc, bineînțeles. Și am obținut acele consumuri record pentru că nu era mai nimeni pe stradă. Dar astăzi o să facem un test mai realist din punctul meu de vedere, pentru că îl facem în trafic real. Mașina am preluat-o mai devreme și am mers și prin trafic foarte greu. Acum este vineri după amiază, este ora aproape 8 după calculele mele. Da, este 19:49. Deci traficul a început să se liniștească. Oricum, de-abia am început testul de consum. Îl voi continua și în timpul acestei seri, îl voi continua și mâine și poimine, pentru că am presimțire că am destul de mult de mers, pentru că va trebui să fac testul să văd cât merge mașina pur electric, apoi voi face un test încă până la prima 100 de kilometri, să vedem cât consumă mașina pe prima 100 de kilometri, să spunem așa, ce consum mediu are, și apoi voi testa și cât consumă mergând 100 de kilometri prin București cu mașina cu bateria goală, în caz că există oameni curioși și de așa ceva, și sunt sigur că există. Deși am spus în foarte multe clipuri că modelele plug-in hybrid, nu numai acesta, toate, în general, trebuie folosite așa cum au fost ele gândite, respectiv încărcate. Înainte să trecem la partea asta, la numere de consum și așa mai departe, trebuie să vorbim despre ce s-a schimbat pe această mașină și modificările sunt substanțiale. În primul rând, haideți să vorbim de trenul de rulare, să vorbim de motorizare. Spre deosebire de predecesorul său, s-au făcut câteva modificări. A crescut puterea propulsorului termic și a celui electric și am ajuns la un total de 490 de cai și 700 Nm cuplu
disponibil pe această mașină, spre deosebire de cei 396 sau 94, nu mai știu exact, pe care avea modelul precedent. Erau și ăia destui, dar am trecut la aproape 500 de cai pe mașina asta. Nu știu dacă vă dați seama cam cât de mult înseamnă asta. Acum, dacă e să defalcăm pe unități, avem un motor, avem clasicul B58 sub capotă, cu 3 litri 6 cilindri linie benzină și vă spuneam în clipul cu modelul pre-facelift că acesta e, din punctul meu de vedere, cel mai mare improvement versus de originalul X5 plug-in hybrid, care era xDrive 40e, care avea un motor de 2 litri sub capotă. Trecerea la 3 litri mi se pare cea mai bună alegere, punct, pentru că echilibrează foarte mult mașina, îi dă foarte multă putere, nu se mai simte sugrumat atunci când bateria este descărcată. Da? Și în acest caz, motorul B58 de sub capotă are 313 cai și 450 de Nm cuplu. El este ajutat și de un motor electric încastrat în cutia de viteze, așa cum ne-a obișnuit BMW, care dezvoltă 197 de cai putere și 280 Nm cuplu. Nu vă grăbiți să adunați cifrele, nu așa funcționează, este unul din sistemele alea hibride care vă spuneam eu, la care nu se adună numerele aritmetic. În total vă spuneam 490 de cai, 700 Nm cuplu. Partea cea mai bună este faptul că ai întotdeauna la dispoziție minim 280 de Nm cuplu pentru accelerări, pentru că aceștia provin de la motorul electric. Pe partea de baterie s-a înregistrat o creștere de aproximativ 25% a capacității, util ai 25,7 kWh și asta ar trebui să-ți ofere o autonomie, conform celor de la BMW, undeva între 90 și 110 km, în funcție de anvelope, de configurații și așa mai departe. Acum, de foarte multe ori, așteptările acestea sunt optimiste, deși am avut și modele care au fost la kilometru, aș zice, în linie cu precizările oficiale. Da? De exemplu, la Mercedes-Benz, la GLC-ul plug-in hybrid pe care l-am testat și la E-Class-ul pe care l-am testat tot plug-in hybrid, am scos 100 de km autonomie cu ele. Deci absolut impresionant din punctul meu de vedere. Deși și acolo cei de la Mercedes-Benz spuneau că autonomia ar fi un pic mai mare, dar oricum ar fi 100 de km autonomie pur electrică, mi se pare excelent. Ce am uitat să vă spun este faptul că mașina asta acum cu 490 de cai putere poate să facă 100 în 4,8 secunde, în ciuda faptului că are aproape 2,5 tone. Și asta este o diferență față de versiunea termică, respectiv faptul că ai undeva la 350 de kg în plus de cărat pe acest model versus un BMW X5 xDrive 40i, de exemplu. Și dacă te uiți pe specificațiile tehnice, vei observa că mașina asta este și mai rapidă decât xDrive 40i, dar bine, are și vreo 100 de cai, 110 cai în plus. Ai de pierdut și o parte din portbagaj, pierzi 150 de litri, dacă pe un X5 normal ai undeva la 650 de litri de spațiu, aici ai undeva la 500. Deci trebuie să știi și chestia asta. Nu mi se pare un capăt de lume, dar eu zic că 500 de litri ți ajung oricum. Dacă pliezi scaunele, ai undeva la 1700 de litri de stocare. Mi se pare cât de cât ok. Mai e un avantaj pe care îl are mașina asta, faptul că în standard vine cu suspensie pneumatică pentru a face față greutății extra pe care o are la bord, comparativ cu un X5 pur termic, să spunem, deși v-am spus, acum sunt mild hybrid, care nu vin în standard cu suspensie pneumatică, dar poți să-ți adaugi tu ulterior dacă vrei această opțiune pentru mai mult confort. Cam astea sunt principalele diferențe între un plug-in hybrid și versiunea normală. Bineînțeles, o să ai și o diferență de preț. Da? Prețurile pentru acest X5 plug-in hybrid încep în România de la 92.000 de euro. Încă o chestie care s-a schimbat pe modelul facelift comparativ cu pre-facelift este puterea de încărcare. Acum avem 7,4 kW. Da? Adică asta înseamnă că ar trebui să-ți iau undeva la 4 ore să încarci full mașina. Ce pot eu să vă spun este faptul că am preluat-o cu undeva la 70%, 75% baterie și ca să o duc la 100% am conectat-o la un încărcător de 7 kW și mi-a luat undeva la o oră jumate. Da? Da. Alți producători au fast charge în acest moment pe mașinile lor plug-in hybrid. Mi se pare o opțiune interesantă dacă poți să o livrezi, dar poate să ducă și prețul destul de sus. Dacă vă aduceți aminte, GLC-ul plug-in hybrid pe care l-am testat avea un preț de aproximativ 100.000 de euro, 90 și ceva de mii de euro, care e un segment mai jos decât mașina asta. Ca dimensiuni,
de la exterior nu o să poți să faci diferența între o mașină de asta și un X5 termic, benzină diesel, pentru că arată exact la fel, inclusiv garda la sol este exact la fel, 214 mm. Atenție! 214 mm înseamnă că mașina asta are o gardă la sol mai mică decât Dusterul 4x4. Da, dacă tot e să vorbim de SUV-uri și cum le folosim. Singura diferență pe care o să o vezi pe mașina asta, comparativ cu una non-plug-in hybrid, vine pe aripa stânga față, acolo unde ai o clăpiță extra cum ai la rezervor și acolo e priza de încărcare. În rest, niciun fel de diferență. Și avem același sistem de infotainment precum v-am arătat pe X5 facelift de ultima oară. Mașina asta este configurată extraordinar, este super bine toată. Avem Bowers & Wilkins, plafon Alcantara, piele extinsă pe bord, adică ceva la 132.000 de euro. Nu ne jucăm. Dar aș vrea să vă spun și câteva lucruri pe care le-am observat la prima mână, din momentul în care m-am urcat în ea, comparativ cu un X5 clasic. Se simte mai masivă și e normal, are o greutate mai mare, se simte mai masivă, se simte mai închegată, ultra silențioasă pentru că am mers numai în modul pur electric și mi se pare că există niște diferențe pe partea asta și dinamic, dacă mergi ceva mai tare, n-am mers încă, dar ăsta o să fie un clip un pic diferit pentru că o să filmez și mâine și poimâine pe măsură ce obțin rezultatele de consum, o să facem update-uri și o să vă mai împărtășesc câteva idei din spatele volanului. Dar per total mi se pare în continuare o soluție foarte interesantă pentru cei care au nevoie de o astfel de mașină. Chiar sunt curios să vedem cam ce autonomie pur electrică scot. În acest moment am parcurs 14,6 km de la încărcarea 100%. Când am plecat de la stația de încărcare, mașina arăta o autonomie totală posibilă de 92 de kilometri. Am parcurs 14,7, hai să zicem 15 și ar trebui să mai am 77 de km autonomie, mai am 78. Deci s-ar putea să fie un experiment destul de lung, s-ar putea să scot cei 92 de km. Dacă scot 90 o să mulțumim, până când trecem pe termic. Facem update imediat ce se termină bateria. The next day. Dragii mei, iată-ne în a doua zi de test cu BMW X5 xDrive 510. Am început să vorbesc un pic mai tare pentru că e aerul dat la blană, pentru că e foarte cald azi. Mi-arată mașina 32 de grade afară. Și filmăm acum când mai avem 1 km autonomie indicat de baterie, da? Mă aștept să pornească în orice moment motorul termic. Am mers în modul pur electric ca să vedem cât consumă mașina în București. Acum am ajuns undeva prin Pipera și am făcut până acum 87,2 km. Și ghiciți ce? Cei de la BMW spun că autonomia acestei mașini este între 87 și 102 km. De ce dau un interval de măsură și nu un număr fix? Pentru că această autonomie electrică va depinde foarte mult de configurația mașinii. Noi, de exemplu, aici avem cele mai mari jante posibile. Avem, de exemplu, lățime 315 pe anvelopele din spate, da? Deci avem o configurație de top, cu toate opțiunile bifate și așa mai departe și normal că autonomia ajunge în spectrul de jos. Dacă ai alte jante, o mai puține dotări, o greutate mai mică pe mașină, probabil te apropii de 100. Dar, în momentul de față am depășit estimările și a pornit motorul. 87,8 km am făcut cu un consum mediu de 28,2 kWh la 100 de km. Nu e rău deloc din punctul meu de vedere, am atins borna și am depășit-o pe cea pretinsă de BMW și cred că este una din rarele ocazii când cifrele date de producător se potrivesc cu rezultatele obținute în viața reală. De obicei știți că nu prea se întâmplă așa. Doamne, ce fel merge mașina asta când e pornit și motorul termic. Nu mă înțelegeți greșit, câteva concluzii despre exploatarea mașinii în modul pur electric. Pe hârtie s-ar putea să zici că, 197 de cai și 280 Nm la o mașină de 2,4, aproape 2,5 tone, bine, cu mine la bord sigur are peste 2,5 tone, ar putea fi puțin, dar țineți cont de modul în care este livrat cuplul instant și țineți cont de faptul că motorul fiind montat între motorul termic și cutie, da? Deci motorul electric practic e sandwichat între motorul termic și cutie, practic resursele lui sunt trecute prin transmisie și amplificate conform rapoartelor de multiplicare ale transmisiei. Deci pot să vă spun că mergând electric până acum,
N-am observat vreo lipsă de putere, n-am zis, bă, nu am destul să pot să mă descurc prin oraș. În afara orașului cu siguranță ar fi o altă situație. Mașina oricum, apropo, poate merge în modul pur electric cu viteze de până la 140 de km/h. Deci chiar dacă vrei să ieși din oraș, nu știu, în comuta ta zilnică, poți să o faci, dar să-ți ajustezi, bineînțeles, așteptările cu privire la autonomie, pentru că pe măsură ce viteza crește, efortul motorului electric crește și, bineînțeles, consumul va crește. Dar, per total, în București am obținut aproape 88 de kilometri autonomie, ceea ce mi se pare excelent, dar n-a fost chiar 92-93 cât îmi indica mașina atunci când am încărcat-o. Indicatorul ăla era în funcție de performanța trecută și asta vă spune și vouă faptul că am exploatat mașina într-un București aglomerat, deci n-am menajat-o în niciun fel. Am avut și pasageri destul de corpulenți la bord o perioadă, deci am făcut un test, eu zic, destul de precis, dar pe toate tipurile de trafic, adică nu numai în trafic greu, am mers și prin trafic ușor. Dacă ar fi să fac o estimare, cred că dacă ai exploata mașina asta în rutina ta zilnică și să spunem că ai un job de birou, da? Și te duci dimineața la muncă și seara te întorci 9 dimineața, 6 seara, probabil că autonomia ar scădea de la 88 pe la vreo 60, dar în continuare mi se pare excelent. Foarte puțini oameni fac 30 de km dus, 30 de km întors cu mașina lor într-o rutină zilnică. Acum am pornit motorul termic, o să mai facem 10 km și o să vedem cât consumă mașina pe primii 100 de km, da? Cât consumă prima 100 de km. Apoi resetăm computerul de bord pentru că avem bateria goală și o să mergem în modul hibrid prin oraș să vedem cât consumă mașina în 100 de km mergând doar cu motorul termic. Bine, și bateria, vă spuneam în foarte multe clipuri la modele plug-in hybrid, și bateria nu devine complet inertă după ce se termină resursele indicate în instrumentarul de bord. Ea are în continuare un buffer și mașina funcționează ca un hibrid, dar nu o să fie la fel de eficientă ca atunci când ai bateria încălcată full. Și apoi vom ieși și pe DN, vom ieși și pe autostradă să vedem cât consumă și acolo și o să tragem și niște concluzii. A few hours later. Iată că am atins și borna de 100 de km. Primii 100 de km parcurși cu BMW X5 xDrive 5.0e și avem consumul mirific de 1,6 litri la 100 de km, alături de consumul de electricitate de 24,8 kWh la 100 de km. Cât înseamnă asta în lei? Să-ți presupunem că locuiești la casă sau la bloc, oriunde, și încarci mașina asta așa cum ar trebui să o faci. Păi dacă o încarci acasă și ai contract, de exemplu, la Hidroelectrica, unde e undeva la 80 de bani per kWh, dar hai să spunem 1 leu, te va costa 100 de km, te va costa, dacă încarci mașina, undeva la 25 de lei curent, plus 1,6, hai să spunem 2 litri de benzină, încă 15 lei, 40 de lei, 100 de km parcurși cu mașina asta. 40 de lei înseamnă echivalent în benzină undeva la 6 litri la 100 de km. Pentru o mașină care are 490 de cai și dita mai monstru, mi se pare că avem niște cifre de eficiență absolutamente geniale din punctul meu de vedere. 6 litri la 100 în București, nu scoți nici cu 2 litri diesel de pe mașinile voastre favorite, Skoda, Golf, whatever. Deci mi se pare un consum absolut incredibil. Și da, în momentul de față o să resetăm computerul de bord pentru a vedea cât consumă mașina asta cu bateria goală în București. Și acum ne continuăm călătoria 100 de km prin oraș să vedem cât consumă mașina atunci când bateria este goală și să vedem ce fel de rezultate obținem. Acum, ce am observat eu cât am mers cu mașina vreo 10 km în modul ăsta hibrid, mi se pare foarte tare faptul că atunci când ridici piciorul de pe accelerație, motorul termic se oprește și ai frânare regenerativă adaptivă, exact ca atunci când mergi complet electric. De exemplu, acum am semnalizat și m-am băgat în spatele acestei mașini din fața mea. Mașina a frânat regenerativ mai puternic singură pentru a păstra o distanță față de mașina din față. Și am observat chestia asta din primii kilometri, dar acum mă apropii iar de ea. Mașina iarăși frânează regenerativ singură mai puternic pentru a recupera cât mai multă energie și a o băga înapoi în baterie și astfel pentru a scădea consumul per total. Asta e o chestie pe care am observat-o. A doua chestie pe care am observat-o este cât de brutal
se livrează resursele. Mașina are 490 de cai și 700 de Nm, cum vă ziceam, și face 100 în 4,8 secunde și accelerează brutal. Am strigat consumul acum și nu sunt în modul sport, dar cum vă spuneam de foarte multe ori, eu când fac testele astea de consum nu merg ușor cu mașina, nu merg în modul eco, nu le menajez absolut deloc, pentru că vreau să obțin consumuri realiste, chiar dacă sunt în zona mai înaltă a lucrurilor, sunt mai mari de obicei decât ce obțin alți oameni de aici de pe YouTube, colegi de-ai mei, pentru că scopul meu, repet, nu este să obțin recorduri de consum și apoi voi să vă cumpărați mașina și să spuneți, bă, păi tu mi-ai spus că consumă 5 și eu scot 10. Nu mă interesează chestia asta. Pe mine mă interesează cu consumul realiste și de asta, și atunci când fac testele de consum, merg cu mașina ca și cum aș merge cu mașina mea, normal, o mai și calc pe coadă din când în când, nu o menajez de niciun fel, nu merg în modul eco, nu opresc aerul condiționat, nu mă dezbrac, nu arunc tot din mașină, etc. etc. Acestea fiind spuse, mergem 100 de km acum iarăși prin București cu mașina, cu bateria goală, să vedem cât consumă și în acest mod de utilizare pe care nu îl recomand. Mașina are și un mod pentru baterie care se numește Battery Hold. Apeși pe el și practic motorul termic este folosit și pentru a reîncărca bateria. Nu o să folosesc acest mod pentru că ar pune multă presiune pe motorul termic și ar crește consumul foarte mult. O să o las să ruleze modul hibrid și să vedem ce rezultate obținem după. The next day. Iată-ne și în a treia zi de test, având în vedere câți kilometri am avut de făcut cu mașina asta, majoritatea prin București, unde ritmul este de melc. Am terminat partea de consum în oraș cu bateria descărcată, o chestie de care știu că mulți dintre voi probabil veți fi curioși. Eu o să repet, chiar dacă am niște date concrete pe care le vedeți deja pe ecran, eu o să repet și o să vă spun că acest model, ca orice alt plug-in hybrid, nu trebuie folosit altfel decât așa cum scrie la carte, respectiv nu ignorați faptul că aveți o baterie încărcabilă în spate, podea, whatever, depinde de model, pentru că tot farmecul acestor mașini este să le încarci și să ai un consum redus. Cum v-am zis, ați văzut, am avut 1,6-1,7 litri consum atunci când bateria a fost încărcată. Acum, cu bateria descărcată, avem un consum mediu de 12,3 litri la 100 de km în București. Și acum începem secțiunea de test pe DN. Am ieșit acum din București, ne îndreptăm spre Otopeni. O să resetez computerul de bord și să vedem ce numere obținem în acest regim de mers. Pornim pilotul automat, îl setăm la viteza legală și am plecat. Bun, am și câteva lucruri de care trebuie să vă vorbesc cu privire la exploatarea mașinii și ce am observat la ea în oraș. În primul rând, un consum de 12-13, hai să zicem, nu mi se pare mult absolut deloc, având în vedere că ai 490 de cai, un SUV de 2,5 tone, 4,8 secunde până la 100. Mi se pare un consum absolutamente excelent. Mașina mea, care nu se apropie din niciun punct de vedere de aceste specificații, are un consum de 10. Da? Dacă vă uitați atent pe filmarea pe care am făcut-o, să observați că vreo 30 de kilometri din toată distanța parcursă au fost făcuți electric. Nu, n-am mers ca și cum bateria ar fi fost încărcată, ci mașina, atunci când o folosești cu bateria descărcată complet, ea va funcționa ca un hibrid, v-am spus deja. Adică, pe frânări va opri motorul termic, va recupera energie cât mai multă. Pe accelerări va fi ajutată iarăși de motorul termic, la plecările de pe loc va fi ajutată de motorul electric, la punerea în mișcare, tot pentru a economisi ceva combustibil. Și sunt foarte multe exemple de genul acesta în care motorul termic pur și simplu este oprit. Nu pentru foarte mult timp, dar destul astfel încât să economisească niște combustibil. Pe partea asta de funcționare mi-a plăcut foarte mult faptul că avem frânare regenerativă, adaptivă, electrică, chiar și cu bateria goală, adică mașina observă dacă se apropie de o mașină din față și începe să frâneze regenerativ, mai mult sau mai puțin în funcție de viteză și distanță. Mi se pare excelent. Chestia asta era în apanajul mașinilor electrice acum nu foarte mult timp, dar acum începe să apară și pe mașinile de tip plug-in hybrid din același motiv, pentru a reduce consumul. Dar sunt și câteva chestii care nu mi-au plăcut în mod special. Aici nu includem suspensia, care este absolut genială. Peste orice fel de denivelare am trecut, orice fel de gropi, mi s-a părut impecabilă. Mai ales în condițiile în care avem pe mașina asta cele mai mari jante pe care poți să le pui pe acest X5, respectiv 22. Mai devreme am spus 21, am greșit, am verificat, mi s-a părut mie că e ceva, că nu e neapărat corect ce am spus. Nu, avem jante de 22 pe mașina asta și totuși suspensia se comportă impecabil. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Poate că nu e la nivel de Cullinan, dar este una dintre cele mai confortabile pe care poți să ți le cumperi astăzi.
Repet, cu pachet M Sport și cu jante pe 22, mașina s-a comportat genial. Dar partea care nu mi-a plăcut în mod special, faptul că dacă vrei să mergi sportiv cu mașina asta, trebuie să dai neapărat în modul sport. În modul hibrid, dacă apeși ceva mai tare pe pedala de accelerație, o să observi că există unele ezitări pentru că mașina este setată astfel încât să fie cât mai eficientă. Iar asta înseamnă că va încerca să folosească resursele cât de mici sunt acolo din motorul electric pe cât posibil. Să scoată fiecare electron din acumulator. Și asta duce la câteva bâlbuieli pe partea de transmisie dacă vrei să mergi, repet, sportiv în modul confort. Plecările de pe roc sunt instante, dar ulterior, la unele schimburi, parcă mașina nu știe exact ce să aleagă. Nu este deranjant dacă mergi normal cu mașina, da? Deci dacă mergi în modul, nu este confort, acum este modul hibrid pe mașina asta, nu o să le simți dacă mergi normal, da? În ritm, cu trafic încet. Dar dacă vrei să faci ceva mai tare, mai sportiv, că totuși ești într-un BMW, îți recomand modul sport pentru că acolo lucrurile se schimbă. Și în modul sport accelerația e fulminantă, cuplul este instantaneu, plecările de pe loc sunt absolut incredibile. Chiar trebuie să ai grijă cu pedala de accelerație pentru că mașina asta, indiferent, în ciuda faptului că are o greutate pe care o are, aproape 2,5 tone, se simte foarte fâșneață de pe loc. Asta mi s-a părut absolutamente genial. Mi s-a părut genial cât de liniște este în ea, avem geamuri duble pe față, sunt vreo 600 de euro ca opțiune și așa mai departe. Mi-a plăcut că am scaune ventilate, încălzite, cu masaj, cu tot ce trebuie, confort, reglaj în toate direcțiile posibile, super confortabile și îmi place că avem ajustare atât pentru poziția spătarului raportat la unghiul din spate, avem reglaj și pentru aripioarele laterale, adică poți să faci scaunul să te strângă mai bine în brațe sau mai puțin. Da, deci e o mașină pentru un anumit tip de client. Din punctul meu de vedere este pentru clientul care vrea eficiență și sportivitate la un moment dat. Pe viraje stă foarte bine, dar greutatea se simte. Avem și suspensia pe aer care probabil știți deja, pe X5M sau pe X6M nu ai suspensie pe aer dintr-un motiv foarte simplu. Ai mai mult control pe viraje cu o suspensie de tip clasic. Aici se simte când mergi mai dinamic în viraje, se simte un pic greutatea mașinii, te împinge spre lateral. Simți un pic de deconectare între cabină și ce se întâmplă pe dedesubt în șasiu. Nu este cea mai sportivă versiunea lui X5, pentru asta ți iei X5M. Per total, nu dezamăgește deloc. Pentru 95% dintre șoferi va fi chiar prea mult, zic eu. Și cam astea sunt concluziile pe partea de condus. Acum, repet, am ieșit în afara orașului, am ieșit din Otopeni acum. Avem până acum un consum de 4,8 litri la 100 de km în această mașină. Continuăm traseul până la Ploiești, ne întoarcem pe A3 și tragem și niște concluzii să vedem cât a consumat mașina în regimul ăsta de exploatare și, bineînțeles, să vorbim despre tot ce am experimentat eu în aceste 3 zile. A few hours later. Dragilor, iată-ne și pe autostradă, mergem cu 130, facem testul de consum. Am terminat bucata de DN. Consumul a fost de aproximativ 6,8. Hai să rotunjim la 7. Nu văd nicio problemă în asta. În continuare mi se pare excelent pentru o mașină de aceste dimensiuni cu astfel de resurse. Și dacă vă uitați atent, iarăși să vedeți cât am mers electric și un consum negativ la consumul de electricitate, pentru că mașina bagă tot surplusul de energie pe care poate să-l bage de la motorul termic în baterie și de-aia îți dă consum negativ. Acum suntem pe autostradă și de când am ieșit din București am putut să experimentez foarte bine sistemul de asistență la rulare. V-am spus, mi se pare unul dintre cele mai bune din industrie. Pe noul X5 și pe multe alte modele din gama BMW, acum ai la dispoziție niște opțiuni foarte interesante, cum ar fi Augmented Reality. Practic, vi l-am mai prezentat și pe alte mașini. Practic, în instrumentarul de bord, pentru că acum este tot un ecran, poți să ai un live video în timp real, de aici, de la o cameră din spatele oglinzii, care îți arată ce se întâmplă în fața ta. Și acest feed video poate suprapune niște informații peste ceea ce vezi. Poate să suprapună direcția în care trebuie să te deplasezi. Îți apar niște săgeți virtuale aici în ecran. Poate, atunci când folosești asistentul la rulare, să-ți arate ce se întâmplă în jurul tău. De exemplu, acum am o mașină în față și am un pătrat în jurul ei care mă avertizează că am mașină în față. Apoi, banda din fața mea este indicată cu verde, îmi arată cum vede mașina limitele benzii, cu încă 2 dungi verzi, și pe sistemele mai noi, mașina poate să schimbe banda și să facă depășiri pentru tine.
Și am observat niște îmbunătățiri la chestia asta. Nu e neapărat o chestie nouă, am mai testat-o și pe alte mașini, dar pe alte mașini testate acum ceva timp, depășirile și schimbările de bandă erau un pic mai lente. Acum pare că sistemul a mai evoluat și se fac mai din scurt. Trebuie să depășesc aici un cârd de mașini și o să vă arăt și cum funcționează. Practic, ce trebuie să faci este să ai sistemul de asistență la rulare BMW Driving Assistant Professional, bifat, bineînțeles. În cazul ăsta e vreo 1700 de euro. Și când ești pe șosea, da, semnalizezi, ții mâinile pe volan, dar nu tragi tu de el. Pentru că dacă tragi de el și faci tu schimbarea de bandă, manevra automată se oprește. Să semnalizezi direcția în care vrei să te duci. De exemplu, eu acum o să vreau să mă bag înapoi pe banda 1, o să semnalizez și mașina o să facă manevra pentru mine. Tot ce trebuie să faci tu este să fii atent la drum. Mașina are o cameră cu infraroșu în bord care supraveghează fața și să ții mâinile pe volan, dar să nu tragi de el, da? Deci semnalizez, mașina se asigură că e liber, mi-apare o săgeată verde în augmented reality aici și am schimbat banda singură. Eu doar tot ce am fost să fac, tot ce am făcut a fost să țin mâna pe volan. Mi se pare genial. O să depășim în continuare, mă apropii de o mașină iarăși pe banda 1. Am mașină pe banda 2. Eu mă asigur în continuare. Teoretic sistemul se asigură pentru tine și nu începe manevra dacă are mașină pe banda 2, da? M-am apropiat de acest slogan, semnalizez, mașina se asigură, pac, a intrat, a schimbat banda. Am luat o secundă mâinile de pe volan să vă arăt cum a virat singură, da? Și o să intrăm iarăși pe bandă. Iarăși singură, dar ați văzut, a simțit acum imediat că am luat mâinile de pe volan și a anulat manevra. Mi se pare un sistem care funcționează foarte bine. Pe seria 5-ul nou poți să faci toată manevra asta cu ochii. Te uiți în oglindă și mașina știe că vrei să ieși pe banda 2 și iese singură și depășește. Mi se pare wow. Iarăși te uiți în oglinda din dreapta și intră înapoi pe bandă. Mă rog, chestii de genul ăsta. Dar noi suntem aici să vorbim și despre consum. 9,8 pe autostradă, rotunjim la 10, da? Va părea mult pentru unii, pentru mine nu mi se pare mult dacă compari cu, nu știu, un M60i sau o mașină de putere similară, tot pe acolo ajungi ca și consum, numai că pe mașina asta, dacă o folosești așa cum trebuie, o să ai și consum 0 sau 1,6 în oraș. De ce nu am făcut acest test și cu bateria plină pe autostradă și pe DN? Pentru că nu mi se pare relevant. Da, dacă ai drumuri scurte pe aceste tipuri de drumuri, poate te ajută, dar majoritatea timpului când o să ieși din oraș o să faci mai mult de 50 de km în afara orașului, care cred eu că e limita maximă care ți-ar ajunge resursele din baterie. Te vei baza, dacă folosești mașina asta, dacă ieși cu plug-in hybrid în oraș, te vei baza pe motorul termic și aceste teste mi se par mai relevante. Sper că v-ați făcut așa o idee cu privire la X5-ul plug-in hybrid xDrive 5.0e. Există și varianta seria 5 pe care poți să te cumperi cu acest tren de rulare. Și din punctul meu de vedere îți iei mașina în funcție de nevoi. Mașina asta poate fi alegerea bună pentru cineva care o încarcă zilnic, da? Și care își permite o astfel de mașină, că nu este ieftină sub nicio formă. Toată această performanță, acest consum redus nu sunt ieftine. E normal să nu fie așa. E normal să nu fie ieftină o mașină de 500 de cai care consumă 1,5 litru în București. Mi se pare firesc. Vă spuneam, prețul de pornire 92.000, asta e 131.000 cu foarte multe opțiuni bifate pe ea. Dacă vreți să vedeți toate opțiunile și cum s-a ajuns la acest preț, intrați pe canalul meu de TikTok, acolo am clip dedicat cu așa ceva. Și până data viitoare, nu uitați că puteți deveni membri ai canalului, nu uitați că aveți beneficii exclusive dacă faceți asta și bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Până data viitoare, ceau!